Zeci de pompieri ajutați de 6 autospeciale au luptat astăzi mai bine de o oră cu flăcările care au cuprins etajul și podul unei case din Ploiești. Fumul gros degajat a făcut aerul irespirabil pentru minute bune, fiind vizibil din centrul orașului. Căile de acces către pod fiind foarte strâmte și vă dați seama și cu aparatul de respirat în spate a trebuit să practicăm deschideri în ziduri și în plafon pentru a putea intra spre focare. 200 de metri pătrați s-au făcut scrum, iar etajul locuinței a avut de suferit de pe urma fumului gros și a apei. Pompierii spun că fumul a fost provocat de materialul cu care încăperile cuprinse de flăcări erau izolate. Nici ei și nici vecinii însă nu pot spune cu exactitate de la ce a izbucnit incendiul. Vom lua în considerare cauze de natură electrică sau de natură termică de la hornul centralei termice. Scurt, undeva de la zăpadă, cine știe de la ce dracu a venit, că altceva ce să fie în pod. Din fericire, în momentul izbucnirii incendiului, în casă nu se afla nimeni, însă pagubele materiale sunt substanțiale. Pentru a face loc autospecialelor, pe perioada intervenției, traficul în zonă a fost blocat în totalitate.